Bine ai venit în cadrul canalului de YouTube Ponturi Bune. Aici ofer toate informațiile săptămânale de care are nevoie un parior. Vă prezint cele mai pertinente analize aprofundate pentru acțiunea săptămânală sportivă. Abonați-vă și participați la povestea de succes marca Ponturi Bune cu HUD. În cadrul acestui video o să vă prezint o listă de recomandări formată din 5 evenimente, 5 meciuri ce au loc în cadrul calificărilor UEFA Nations League, 5 evenimente pe seama cărora o să încercăm să profităm și live, evident, în cadrul grupului de Facebook HUD Friends DLT. Avem Germania, Spania, Ucraina, Elveția, Rusia, Serbia, Turcia, Ungaria și Moldova, Kosovo. Meciuri ce au loc în 3 septembrie 2020. 5 întâlniri ce le aștept cu mare interes, în cadrul cărora golurile în mod normal nu vor lipsi, dragi prieteni urmăritori. Avem Germania-Spania la ora 21:45 în 3 septembrie, în cadrul Ligii A, în runda cu numărul 1. Ambele echipe marchează, cota este 1,70, un eveniment unde mă aștept ca ambele selecționate să înscrie cel puțin un gol în meci. Germania-Spania poate fi oricând o finală europeană, iar pentru acest potențial GG avem o cotă 1,70. 10 goluri marcate de către selecționata Germaniei în urma ultimelor 2 meciuri disputate, 12 goluri înscrise de către selecționata Spaniei în urma ultimelor 2 evenimente încheiate. În martie 2018 a avut loc ultima întâlnire directă, unde GG-ul a fost înregistrat. Să repetăm așadar acest scenariu frumos în cadrul acestui eveniment. Al doilea meci, ce îl supun atenției dumneavoastră în cadrul acestei liste de recomandări, este Ucraina-Elveția la aceeași oră 21:45, interval 2-5 goluri marcate total în meci la o cotă de 1,45. Selecționata Ucrainei și cea a Elveției au surprins în ultimii ani prin aportul ofensiv adus. Recomand intervalul total de goluri 2-5 goluri în meci. Nu contează așadar cine marchează, e important să avem între 2 goluri și 5 goluri total înscrise în eveniment. Ucraina cu o înfrângere înregistrată doar în urma ultimelor 21 de meciuri disputate, așadar ucrainenii în ultimele 21 de evenimente au pierdut un singur eveniment. Elveția vine după o serie de victorii, au moral și au un meci totuși greu, aparent, cu Ucraina. Ultima întâlnire directă ne-a adus un scor final de 2-2, un egal cu goluri pe placul meu, ce sper să se repete. Astfel am avea și acest pronostic câștigător. Al treilea meci vine din aceeași competiție UEFA Nations League, evident, în Liga B, unde Rusia întâlnește pe Serbia. Aici avem o cotă 2-0-2 prin minim 4 cartonașe total în meci arătate. Un meci unde cartonașele nu vor lipsi în mod normal, 2 selecționate ce ne-au ajutat atunci când a venit vorba despre cumulul de cartonașe arătate în meci. Ambele cluburi cu doar 2 eșecuri înregistrate în urma ultimelor 10 meciuri disputate. Aștept cu mare interes această întâlnire, unde în mod normal ar trebui să avem și goluri și cartonașe în meci. Rușii cu 15 goluri înscrise în urma ultimelor 4 meciuri disputate au devenit tot mai ofensivi, iar sârbii cu 7 goluri marcate în urma ultimelor 3 evenimente încheiate. Cunoaștem stilul lor agresiv de joc, atât al rușilor cât și al sârbilor, și avem acest potențial pronostic minim 4 cartonașe total în meci arătate, iar cota este 2-0-2. Eu zic că este o cotă destul de bună și merită a fi încercată. Avem Turcia cu Ungaria, un alt meci interesant, prin intervalul 2-4 goluri marcate total în meci, la o cotă de 1,55. Precum vă menționam, atunci când vă anticipați un meci să fie de 2 goluri minim în meci, puteți să fructificați și aceste intervale total de goluri în meci. Operatorii de pariuri sportive online o dau ca favorită pe Turcia, însă și ungurii vor începe cu gândul să încerce să culeagă un punct sau puncte, de ce nu, în cadrul acestei întâlniri. Turcii totuși au doar o înfrângere în urma ultimelor 13 meciuri disputate. Ungurii cu un egal doar înregistrat în urma ultimelor 17 evenimente încheiate. Ungurii nu au fost constanți în ultimii ani, alternând victoriile cu înfrângerile, dar este un aspect de observat acesta că au doar un egal înregistrat în urma ultimelor 17 meciuri disputate.
Mă acces pe intervalul total de goluri 2-4 goluri în meci pentru o cotă mai mare, precum am menționat în cadrul rețetelor intrării în direct sau în cadrul acestor episoade pe YouTube, decât să luăm un simplu 2+ la o cotă, spre exemplu, de 1,33, recomand un interval total de goluri pentru o cotă mărită, fie că este vorba despre un interval de 2-4 goluri sau 2-5 goluri, avem cote mai mari decât un simplu 2+. Pentru acest meci vă propun intervalul 2-4 goluri în cotă 1,55, minim 2 goluri înscrise, maxim 4. Ultimele 3 întâlniri directe au înregistrat acest pronostic și consider că o vor face din nou și vom avea o listă de recomandări din nou verde. Și ultimul meci ce vi-l recomand pentru 3 septembrie din cadrul acestei competiții, unde selecționatele reușesc sau nu să surprindă, vom vedea. Avem Moldova cu Kosovo. Kosovo înscrie minim 2 goluri în meci la o cotă 1,75, foarte mare în opinia mea. Frații din Moldova au o misiune grea cu selecționată din Kosovo. Chiar dacă nu au înregistrat rezultate pozitive, cei din Kosovo în urma ultimelor meciuri disputate au un plus față de moldoveni, omogenitatea echipei și totuși un moral mai bun. Ultimele 3 meciuri, într-adevăr, au fost pierdute de către cei din Kosovo, însă veneau după 18 meciuri în care au suferit doar un eșec, o singură înfrângere în urma 18 evenimente pentru o selecționată precum este Kosovo. Este un bilanț demn de a fi lăudat. Evident, după o formă foarte bună au venit și acele 3 înfrângeri. Mă gândesc că aici, în acest meci cu Moldova, o să fie momentul optim să revină prin rezultatele pozitive înregistrate, iar cota la victorie este în scădere sub 1,50 și am zis să nu iau în calcul această cotă de sub 1,50 pentru victorie și să recomand, de ce nu, că vor marca minim 2 goluri în meci, iar cota trece de 1,70. Acestea sunt cele 5 meciuri pe seama cărora vom profita și live. 5 evenimente ce mi-au captat atenția pentru 3 septembrie 2020. Avem multe evenimente în această săptămână și le vom lua pe rând în fiecare episod din canalul de YouTube Ponturi Bune. Acestea fiind menționate, vă urez mult succes, inspirație și vă aștept evident în cadrul sesiunilor live ce le moderez în cadrul grupului de Facebook Hood Friends DLD, sfaturi zilnice din ianuarie 2006 cu mare drag, amicul vostru și sursă de inspirație Claudiu Hood, toate cele bune, respect. Nu e loc de tepurit și că iar a nimerit cota 2, normal că merge fix cumva obișnuit. De 15 ani, recomandări și gratuit, ce să mai zic, live-uri ce aduc profit și zilnic ce începe zi. Claudiu Hood, Claudiu Hood, Claudiu Hood, de vorbit aș avea mult, dar mă pun curând pe mult, mai spun o